ruș? Ce ruș? Ai învățat să umblim? Hai un picuț aici. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Ce faci, mă? Vai, țăracul de tine. Țăracul de tine. Bravo! Nu, hai până aici. Hai să vedem. Hai de aici, hai. Hai aici. Hai de aici, hai. Hai de încoace. Hai aici. Hai de mă, leneșule, mă. Aveți un pic de mâncare, ceva? Să-l ademenesc cu bucățică de ceva. Nu aveți aici? Nu umbli deloc? Ce faci? Ești drăguț. Ia. Ia. Mâncare. Ia uite. Hai să vezi, hai. Lene, să-i până aici. Așa, bravo. Bravo. Na, bun. O slăbit, că era grav. Era grăsuț? Era cea mai frumos, nu te vezi. Nu. Bravo, bravo. Nu bine. Și mama lui cățelușa e albă cu ochii albaștri? Nu, aia are numai un pui, are aia cu... Și aia are un pui. Aia are un pui, dar la nu e să fac niciodată. Nu? Și unde mănâncă acolo? Țara, când mâncă aici. Da, vine. Și ori de ce ne-ți speriat de oameni sau de ce? Pe la nu e așa. Nu și-a luat viață, dar nu lasă câinele, tot îl aruncă înapoi. E mic tare? Un pic mai mic, așa, nu cum e. Dar cred că e prea grav, nu pot să nu